bravo. Até que ela fez. Olha, mãe! Não vai dar a musicar! Você gosta de torta, não vai? Ah, tomar, yalla! Dau la televizor ca tu-n mare infractor, dar dau nimic la dosare, că am afaceri legale. Fac live-ul! Nu mai am un invitat aici. Bagă! Le șmecheri și le... Că am afaceri legale. Am relații peste tot, să declar la pilot, că apoi n-au nicio probă, că-s din lumea interlopă. Am relații peste tot, să declar la pilot, că apoi n-au nicio probă, că-s din lumea interlopă. Cască! Procurorii s-au jurat să mă vadă arestat. Telefonul mi-l ascultă, poate toate. Ține-mă și pe ăla să joc și eu. Nu mă obrigă de muzică. Hai, fă! Telefonul mi-l ascultă, poate toate. Nicolo, o căpiți, atunci! O căpiți! Că-s din lumea interlopă. Că-s din lumea interlopă. Șona Verghili! Șona Verghili! Alo, Marcelo Biedon! A cumplit ei să te placă Dumnezeu de rău! Și mai mulți bani! Sănătate mai multă și vorbă mai mult bani! Doamne ajută! Nu știu ce e conquista, mă, China! Te-ascultă acum pe mine! Te-ascultă acum pe mine! Două părunici! Hai, mă, lasă-mă! Băi, care mă iubiți și țineți aproape la mine? Mergem! Hai! Mergem și la mare găzăm! Are numesc să vii, nu le-ar mai veni pe aici! Hai, la mine! Am să-i ciumit la până! Hai la o căpița, că ciuide să merg! Amelio, bă! Amelio! Hai la o căpița, că avem eu! Hai la o puf! O căpiță! Dacă ne iubești și ții aproape, vino aici lângă familia ta, nebunule! Eu așa știu, că singur, băi! Să moară copiii mei, nu mă mor pe toți. Nu mă tăi să moară copiii mei. Să mori copii! Vorbați cu mine! Eu nu vorbesc mult, eu să văd și tot timpul zic. Te mereu, bă, că-i hol, banana, cana. Nu mai merge. Rag, bre! Mereu ăștia. Tu că te-ai fumat! Săros! Ai, rachios. Băi, la mine, la mine! Merge, bă, să... Mai să dacă nu Ne-ai merge, venit tot, moară. hei!
Haide, fată, haide, și nu vrei. Haide. Zău ce ce? Zărul Dumitrea. Dă tu mă de-l bag pe 6 amende. Muzica zău. Și mă să să... Zărul Zăpșa. Lasă muzică cătărtă. Oameni. Ha? Da. Lasă muzică cătărtă. O ce crabă nu înțelegi cu noi. Ele halu hamoze baricască. Bravo, să pămâi. Practic, Haide, lasă, Bă, cum și vă iubesc. Indiferent. Dușman, prieteni. Bă, și aia mai făcut. Un an nou vă doresc. Plin de bucurii. Haide și haide cu barica, nu. Am venit ceas. Am venit